cel mai complex ritual al nostru și cel mai puțin știut. ESA Oriental Harmony e ritualul nostru de vârf, un protocol care combină tehnici din medicina tradițională chineză, masajul ayurvedic indian și terapia manuală europeană într-o singură ședință de 90 de minute. Nu e o listă de tehnici puse unul după altul, e o compoziție și orice compoziție are nevoie de un dirijor. Ședința urmează o structură precisă. Începem cu invocarea energetică, câteva minute de respirație și contact blând pentru a sincroniza masueza cu clientul. Urmează activarea meridianelor, presupreșurile pe liniile energetice specifice medicinei chineze. Continuăm cu tehnici de ayurvedice pe zone mari, mișcări ample, sincronizate cu respirația. Finalul e o fuziune liberă, adaptată exact pe ceea ce a cedat și ce mai are nevoie corpul în acea zi. Înseamnă că am ajuns unde trebuie. Asta e diferența dintre o terapie și o performanță. ESA Oriental Harmony nu e pentru oricine. E pentru cei care vor să înțeleagă corpul la un nivel mai profund. Pentru cei care nu au mai fost la masaj și vor să simtă mai mult de atât. Dacă ești pregătit pentru cel mai complet ritual al nostru, link în bio.